Zeci de copii din Mediaș s-au înscris în singura competiție dedicată lor din preajma Paștelui. Goana după ouă de ciocolată a înregistrat anul acesta un număr record de participanți. Sâmbătă, la a treia ediție a concursului Goana după ouă de ciocolată, au participat peste 70 de copii. Au reușit în scurt timp să găsească toate ouăle ascunse în parcul Vitrometan. Acțiunea a fost organizată de tinerii democrat-liberali din Mediaș. Ne-am îndreptat din nou atenția către cei mici. Ne bucurăm de fiecare dată să le putem acorda momente de calitate alături de noi. De data aceasta am fost plăcut surprinși să vedem că a participat așa un număr mare de copii. Toată lumea cred că s-a simțit bine. Organizatorii spun că acest concurs va continua și în anii următori, mai ales că are mare priză la micuți.